Salutare, lume bună, și bine ați venit la un nou episod de recenzii, diferite chestii de parte de audio. Sunt Mihai de la Renu Garage și astăzi o să vă arăt, o să facem un unboxing la un amplificator mai interesant, adică o chestie atât de mică. Acesta fiind un amplificator P5 canale de la Audio Systems, denumit CO40.5DSP-BT. AMG și alte chestii, GT, GTI, chestiuni de genul ăsta așa. Bun, este un amplificator foarte compact, pe 5 canale, care are, după cum scrie și pe cutiuța lui, uite cât de mică e! Și aici sunt toate lucrurile înăuntru, în fine. 5x40 de W RMS la 4 ohm, 5x60 de W RMS la 2 ohm, DSP procesor cu BT App Control, adică poți să instalezi aplicația de dereglaje audio pe telefon, da, am zis dereglaje, High Level Input with Automatic Turn On, adică se poate conecta direct la semnalul de intrare din player și nu mai trebuie un fir de remote, pornește singur că știe și au când a intrat semnal și zice gata, boss, băgăm muzică în difuzoare. High Level Input, ăsta mai zis, 2 Channel RCA Preout, are două preout-uri din el la care puteți conecta un alt amplificator pe mașină în caz că vreți ceva mai mult, subwoofer, chestiuni, trestiuni, așa, și două AUX Inputs with One Signal Detection, Turn On. Ceea ce înseamnă că puteți să băgați în player RCA-urile direct în el, ca și semnal, și din nou pornește singur că știe că a intrat semnal și zice gata boss, dăm muzică în difuzoare. Bun, aceasta este cutiuța și ce scrie pe ea. C-Series, bla bla bla, bla bla bla, C-Series by Audio Systems, aplicație, Maden Germanica, da, câteva mici cuvinte despre Audio System, este German Sound, e din 1988 și face muzică, boxe, amplificatoare, diferite accesorii. Pentru cei ce nu știu, este o firmă adiacentă a celor de la Steg și Morel și mai e și asta, care este o firmă mai de muritorii de noi care suntem de rând și atât ne permitem. Bun, pe cutie pe laterale mai avem desenul amplificatorului, cam cum arată laterala și ce știe să facă, ce și cum. Ground, baterii, conexiunea firelor, bla bla bla, pe partea asta, la altă, e partea cealaltă amplificatorul. În fine, trecem la lucru interesant. Ce avem noi în cutiuța asta? Micuță. Avem așa. Probabil certificat de garanție și cu detalii despre amplificator, ce face, ce nu știu ce. Nemtește. E sigilată pungă, o lăsăm așa. Bla bla bla. RMS, putere, da, canale de la 1 la 5, 40 de W, la 2 ohm, 60 de W. Pre-auto, canalul 6 și 7, 1 volt RMS. Faptul că scrie aici 1V RMS, eu am găsit o altă chestie pe internet care zice altceva. Cum ar fi pe DSP RCA outputs 2V? Și pe voia asta scrie 1V. În fine, deci probabil e 0,5 sau 1,5 și avem semnal 100 de decibeli, 104 decibeli DAC. Știe să cânte de la 35 de Hz la 20.000 de Hz. Din nou pe net zice de la 30 la 20.000 de Hz. Dispar, mă, așa. Ok, cineva ne minte, ori foaia, orice de pe net. Dimensiunile 123 de lungim, 45 de înălțim și 80 de adâncim. Așa, totul în milimetri. Bun, filtru high pass, low pass, bump pass, 6 decibel, 12 decibel, 24 de decibel n-avem, deci e ok. Nu trebuie cine știe ce. De ajuns mai ales pentru faptul că sunt 4 canale pentru difuzoare, care teoretic nu face altceva decât să poți regla sunetul pe mid-bass și tweeter.
Dacă vrei și medie, o să fie puțin cam complicat, trebuie un filtru pasiv și să nu scazi în doi om că poate ia foc. Nu ne mai interesează ăla, mergem mai departe. Conexiunile. Lucru foarte interesant, vine direct cu mufele Pulugen Pulei, ceea ce înseamnă că putem să le conectăm direct în amplificator și în playerul mașinii, intrare, ieșire, alimentare, RCA-uri, șuruburi de prindere. Le vedem și noi mai bine. Asta este mufa, mufele care intră în amplificator. O să le desfacem pentru că și așa o să-l pornim și o să-l testăm un pic, așa să vedem ce știe să facă nebunaticul. Bănuiesc că intrări și ieșirile, RCA-uri, intrările sau ieșirile difuzoare și din nou intrări, ieșiri, difuzoare, toate cele, totul să pot să-l conectez pe un player, nu neapărat original pe mașină, ci un after parchet. Să-l pot spune liniștit, fără complicații și fără fire foarte multe trase în mașină. Bla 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 bla. Lăm cutia la o parte. Ăsta este amplificatorul, este efectiv mai mic decât palma. Pe mine mă amuză cât de micuț este. Chestie micuță. Cineva ne scrie și Niva. Și Sirius by Audio Systems, C40 DSP, bla bla bla. Este extrem de ușor. Iar, după cum văd eu chestiile astea aici, s-ar putea să fie cu tranzistor TDA. Puțină liniște. A fost ceva pe el și a căzut. Nu contează. A, așa. Ok, mufele de pe lateral. Aici ce avem pe partea asta? Ground, baterie, out 1, out 2, out 3, out 4, out 5, out remote in. Deci, remote de intrare și de ieșire. Pe partea asta, la altă, ce avem? Auxiliary input, unde putem să băgăm RCA-urile. Auxiliary input, unde putem să băgăm un jack cu RCA. Hai să-l dăm și noi mai așa să vedeți. High level input, intrarea de difuzoare. Low level in output. Low level, RCA-uri. Unde e mufa aia? Ia să vedem. Tu unde intri? Nu, are prea multe. Asta vine aici. Okidoki. A intrat. Destul de ok. S-a simțit puțin cam ciudat. Și în partea aceasta, la altă, avem conexiunea asta. Ok. Și mai avem chestiunea asta. Aici așa. Dar mufele nu par cele mai... Trebuie puțin stânga-dreapta, puțin stânga-dreapta, așa, ca să intre nițel. Conectat? Conectat, ok. Bun. Ca și greutate, cum am zis, sau nu știu dacă am zis, cam jumătate de kilogram. Ceva de genul. Foarte ușor, foarte light. Și are și Bluetooth, și DSP, și de toate, și cartofi prăjiți face, și shawarma. Shawarma. Ok. Cam așa arată amplificatorul cu DSP. Nimic extraordinar la prima vedere. 40W, nu este cine știe ce. Ținând cont că un player decent ajunge pe la 20W RMS, chiar dacă voi vedeți pe ele că scrie 4x50, 4x40, 4x60W, nu este puterea reală. Ca și o idee, dacă este să legați pe un player aftermarket sau pe un player original, așteptați-vă cam la de două ori puterea pe care o scoate un player original. Nimic special. Partea cea mai specială este că dacă într-adevăr știe să facă ceea ce e, că face el DSP, asta înseamnă că putem avea un control mult mai bun pe reglaje. Lucru pe care l-am studiat înainte să încep să fac review-ul la el, m-am uitat un pic în programel, partea super șmecheră pe care am văzut-o pe programerul respectiv, nu știu neapărat dacă este pentru amplificatorul procesorul ăsta, este că am avea pentru fiecare canal, canalul 1, canalul 2, canalul 3, canalul 4, câte 30 de benzi de reglat. Dar din ce am găsit eu pe net și acum nici nu mai știu pe cine să cred, pentru că ce scrie pe foaie e pe foaie, ce este pe net aici este cu totul și cu totul altceva,
Pe pagina lor scrie în felul următor. Analog 5 canale amplificator with 7 canale DSP și Bluetooth. Aplicație software ajustabilă pe Android Bluetooth și iOS Bluetooth. Pe iOS eu nu am găsit-o, dacă o găsiți voi anunțați-mă și pe mine că eu n-am dat de ea. Sigma DSP procesor by Analog Devices. Habar nu am cine este asta. Automatic update via internet. Ia uite mă, știe și net. Probabil prin telefon, dar probabil la soft de reglaj, nu neapărat și la ce știe să facă micul amplificator cu DSP. 7 bands parametrice pe fiecare canal. 8 preseturi, unde puteți să faceți 8 preseturi, să le aveți acolo. Eu știu, muzică lentă, muzică tare, super tare, gălăgie, manele. 2 ori DSP controller RC outputs 2V, unde ne-am uitat mai devreme pe foaie scrie 1V, aici scrie 2V. 2 intră de auxiliar, una cu signal detection, adică când simte semnal pornește și fraierică și dă semnal în boxe. 4 RC-uri inputs, 4 Molex high level inputs, ceea ce înseamnă conector de ISO pentru playerele aftermarket, with automatic switch on, 1 remote output, eu nu am văzut-o. Eu n-am văzut chestiunea de remote. Nu știu dacă aveau pe unde să o ascund în cutiuța asta, dar nu e aici. Frequency range 30-20 de mii de herți. Pe foaie scria 35, în fine, o să vedem noi când ne jucăm cu microfonul. Up to 6V pentru 5 secunde, la semnalul de intrare probabil pe low și operating voltage 9,618V, bateria la mașină. Deci e ok dacă aveți 18V, va merge. Dimensiunile, cum am zis acolo, ce și cum, 123, 45, 80, performance data, scrie ceva, are informații. 5x40 de watts RMS la 4 și 2 ohmi. În fine. Cam atât despre partea asta. Haideți să începem să-l testăm un pic și să vedem ce știe. Hai să-l conectăm la niște lucruri și să vedem. Începem cu programul software să vedem ce știe să face. Dacă se vede că nasol, îmi pare rău, voi filma cu iPhone-ul care, din punctul meu de vedere, pistol cu apă. Revin. Ok, și acum avem instalată aplicația de la Audio Control pe un telefon al meu spart, ca să fiu sigur că nu se sparge mai mult de atât. Bun, aplicația este în principiu destul de simplă, relativ simplă. Interfața principală, pagina principală, avem volum principal, volum subwoofer. Nu neapărat aplicația asta se aplică și la al nostru amplificator. Aceasta este o aplicație pentru mai multe tipuri de amplificatoare de genul acesta, mult mai puternice, nu jucăria asta. O să o testăm după ce o alimentăm și vedem exact interfața ce știe să facă în momentul în care o testăm. Acum doar o prezentăm. Preseturile de la 1, 2, 3, te mai mișcat telefon, stai așa. Avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 preseturi pe care ni le putem regla, tipurile de reglaje pe care le dorim în funcție de ce muzică vrem să ascultăm. House-uri, eu știu, trap-uri, electronică, muzică lăutărească, etc. Și mai avem un buton aici în partea de jos pe care dacă apăsăm ne apare un alt meniu. Avem conexiuni. Se vede? Așa. Conexiune, intrare mixer. Ia să le luăm pe rând, le luăm pe rând. Conexiune. Ne întreabă de Bluetooth aici. Da, vrem să ne conectăm, bla bla bla. Ok, intrare mixer. Aici, intrările, input 1, ce vrem, cât gain să dăm pe el, adică intrarea 1, primul canal, eu știu, stânga față. Vreau să se audă mai tare, mai încet, de unde luăm semnalul. Da? Ok. Crossover-ul. Putem să selectăm pe fiecare, asta ziceam și partea asta cu ieșire difuzor 1, adică, spre exemplu, ușa stângă. Putem să selectăm ușa stângă, chiar așa scrie aici, față stânga. Sau 2, față, dreaptă, dreapta, spate, stânga, spate, dreapta, full range, pre-out 1, față, centru. Putem să legăm difuzor de centru, pre-out 2, subwoofer, port bagaj, pre-out 3 nu e asignat, adică nu are nimic setat pe el. Și pre-out 4, din nou, nimic setat. Se poate folosi pentru alte chestii, alte lucruri pe care le putem denumi noi cum vrem. Și putem să alegem de aici crossover-ul, high pass, low pass, exact de la ce frecvență până la ce frecvență
să luăm canalul 1, spre exemplu, difuzorul 1, da? High pass 100 de Hz, Butterworth, ia să vedem ce știe. Butterworth, Lynch Fitz Riley, Bezel și off. Okay. Bun. Pantă de 24 de decibel, mă rog, din nou, nu știu dacă pe nu știu dacă pe reglajele de pe acest mic amplificator avem la fel, dar o să vedem. Ideea este că avem cam tot ce ne trebuie la îndemână pe telefon pentru a face crossover-e, reglaje, gain-uri, chestiuni, trestiuni de genul ăsta. Ce mai avem noi pe aici? Egalizatorul. Egalizatorul, aici sunt benzile. În principiu sunt 30 sau 31 de benzi, ceva de genul ăsta, cu diferite frecvențe presetate. Nu știu dacă le putem edita noi. Nu, nu putem să schimbăm frecvența, adică nu este full parametric. Avem frecvențele prestabilite și doar pe ele putem să facem reglajele. O, da, se mișcă telefonul ăsta, nu glumă. Da, mă, și tu liniștit. Poate să iau și un suport mai de doamne ăștia. Ok, 20.000. Destul de multe variații unde ne putem juca fără niciun fel de problemă și din nou în partea de jos putem să alegem pentru fiecare canal în parte și să facem reglajele pe fiecare canal pe care dorim. Delay. Avem time delay, putem să întârziem fiecare difuzor ca să facem time alignment-ul, să facem sunetul să ajungă la urechile noastre, urechile șoferului în principiu, în același timp, ceea ce creează un efect stereo foarte plăcut și o imagine centrală atunci când este nevoie. Ce mai avem? Ieșire. Putem să dăm pe RCA-urile gain-ul, pe RCA-urile care ies către un alt amplificator. RTC. Aici este pagina de unde v-am zis că putem să dăm volumul principal, bla bla bla. Manager de presetări unde putem să ne facem noi lista de presetări pe care ne-am făcut și diferite setări, bla bla bla, aplicații, culoare, semnal, detectare, dacă vrem să detecteze semnal pe auxiliar, mod AUX avansat, mod DSP avansat, ce știe să se facă, ia să vedem. Mod DSP avansat. Asta înseamnă că pe egalizator ne dă ceva mai mult, ia să vedem. Blană, mișto chestiunea asta. Asta înseamnă că putem să intrăm pe frecvență, pe ce frecvență vrem noi, doar că e din 5 în 5 Hz, un lucru destul de ok. Putem să modificăm și factorul Q, care înseamnă unghiul de bandă, cât de mult să fie afectat atunci când facem reglajele, dacă vrem doar pe o anumită frecvență să ridicăm doar pe porțiunea aceea. O să discutăm noi într-un alt episod ce înseamnă și toate chestiile astea. Asta nu știu ce sunt, în fine, bla bla bla. Bun, o să-i mișto. Chestia asta este super mișto. Deci, la partea de aplicație pare foarte, foarte ok. Foarte la îndemână, avem cu ce să ne jucăm. Un alt avantaj este că dacă avem un player cu Android pe mașină, putem să instalăm aplicația pe acel Android și să facem direct reglajele de pe ecran fără să stăm neapărat cu un laptop după noi. Și conectivitatea prin Bluetooth, un lucru extraordinar, ne ajută să fie mult mai la îndemână atunci când dorim să facem anumite corecții în sistem. Deci, un mare plus pe partea asta. Te-ai prins, mă. Ok, asta este foarte, foarte interesant. Cam asta ar fi interfața în mare, așa cam ce știe ea să facă. Lucruri destul de la îndemână. Ok, bun. Acum, dăm pe ăsta la o parte. O luăm pe jucărie. Îi facem legăturile frumos și începem să-l ascultăm. Să ne dăm și noi seama cam ce înseamnă, ce este atât de complicat sau atât de ușor de făcut la el. Luăm o bucată de player, simulăm parte cu player, după care o să începem să punem și RTA-ul și să vedem ce știe jucăriuța asta să scoată semnal distorsionat, nedistorsionat, ce puteri, ce voltaje, chestiuni de genul ăsta. Revenim imediat. Ok, ne-am pregătit jucăriile aici, am făcut un fel de românească, avem un player Alpine pus acolo frumos, amplificator în partea asta la altă frumos. Și o bucată de difuzor ce am mai avut de la ultimul review pe poziție aici frumos ca să cânte ceva, să ne dăm seama. Aplicația îi dăm drumul în momentul de față. Conectica este făcută ok, n-a fost cine știe ce complicațiune. O să vă arăt o tranziție frumoasă să vedeți cam cum se leagă. Efectiv a fost plug and play.
tot playerul direct în difuzoare. Am ales high input-ul pentru player, pentru că de cele mai multe ori așa îl vom folosi majoritatea. Ieșirea e direct în partea asta la alta aici, unde duce către difuzoarele mașinii. E ca și cum scoateți mufa din player, băgați mufa asta în player, iar cea care iese din amplificator de acolo, în continuare către difuzoarele care duc către mașină. Bun, mi-a luat ceva timp ca să pot să-mi dau seama cum se face conexiunea. Și treaba este în felul următor. Băgați prima și prima oară, băgați, dați drumul la Bluetooth. Nu vă conectați de aici, că nu are treabă. Intrați pe aplicație frumos, în meniul ei, conexiune, și dați să-l caute pe dispozitiv. Un lucru pe care îl sesizez în momentul de față este zgomotul de fond pe care îl scoate amplificatorul. Se aude un fâșit. Nu știu dacă l-auziți și voi. Se aude un fâșit. Un zgomot de fond. Ok. Bun, este și ăla pe acolo. Ia să vedem noi de ce nu vrea ăsta al nostru să se contacteze. Hai bă. Gata. A apărut aici. Nu o să meargă din prima. Aveți puțin tică răbdare. O să-l vadă la un moment dat. Conexiune. O altă chestie pe care am descoperit-o, dacă este să intrați prima oară pe el, nu veți avea setări chestiuni-trestiuni. Trebuie să-i dați noile setări, bla bla bla, se vor pierde. Continuă. Solicită status. Trebuie să faceți înăuntru un DSP, în programul respectiv, trebuie să faceți un preset, să-l aveți și să-l încărcați pe el. O să vă întrebe chestiunea asta. Pentru că dacă intrați și vă conectați pentru prima oară pe el, vă va apăra decât ăsta și aici nu veți mai avea toate lucrurile respective. Veți avea decât partea de RTC aici și manager de presetări. Atât o să vă apară. Și efectiv îi dați, creați o presetare nouă, el va face o chestie, nu apare absolut nimic pe ecran decât dispare chestia aia de presetare. Când îi dați așa, chestia asta continuă și o să zică că se deconectează și la revedere. După aia nu mai apare nimic. Când vă conectați din nou pe el, o să vă întrebe, doriți să încărcați presetarea de pe aplicație pe amplificator? Îi dați da, aveți și opțiunea să ia de pe amplificator pe aplicație, adică să vă arate ce setări are el în construcția lui. Voi îi dați să ia de pe telefon și să scrie pe el și abia după aceea vă va apărea toate chestiile astea de aici, unde avem și egalizatorul. Avem 7 benzi, exact cum zice și în specificații, sunt decât 7 benzi, dar partea interesantă este că dacă intrăm în setări și dăm la setări aici și bifăm mod DSP avansat, ne dă voie că atunci când intrăm pe egalizator, să intrăm pe frecvența pe care dorim, că presetată este spart aici, telefonul văd, ăsta e canalul 1, avem prima frecvență de 50 de Hz. Da? Teoretic el zice că de la 30-35, nu se știe, pe aplicație arată 50. Putem să bifăm pe frecvența respectivă și să ne alegem noi frecvența. Pe aplicație aparent de la 20 de Hz. Îi dăm OK și ne schimbă în momentul de față 20 de Hz prima bandă. Încercăm aici să vedem, poate se vede mai bine, că și eu am făcut cu mâna, iertați-mi ingeniozitatea. OK. Deci putem să selectăm pe fiecare frecvență din cele 7 benzi ce frecvență ne dorim să reglăm. Aparent merge din 50 în 50 de Hz. Gain-ul pe fiecare canal cât vrem să fie. Și Q-factorul unghiu, bla bla bla. Și aici tip, ce tip de crossover. Ăsta aparent deja a început să fâșie mai tare. Și apă probabil ceva de bas. În fine. Ok. Și după aia putem să facem reglajele. Deci avem 7 benzi la îndemână. Cam cât un player mai de Doamne ajută, ca să zic așa, de generație mai nouă. Nimic wow special, doar că putem să facem niște chestii un pic mai ok decât un player original. Bun. Pe RTC, aici chiar funcționează, să îl dăm mai încet sau mai tare. Ia să vedem noi, am băgat stick-ul. Am pus câteva melodii pe stick. Ok. Și avem melodia pe care o ascultăm noi de obicei. Am pus un pink noise, da? Un mono pink noise, ca să-l și testăm pe RTA-ul și să vedem exact ce corecții, dacă face ceva corecții.
și un Total Silence, o melodie care se folosește tot pentru reglarea sistemului, să vezi nivelul de zgomot de fond. Care aparent nu este pe stick. Nu e asta o problemă, o să facem noi corecția asta mai încolo. Mission fail. Ca și idee, da, putem să dăm mai tare. Un lucru pe care l-am sesizat, amplificatorul intră în throttle atunci când depășim, cel puțin la acest player, un volum, să zicem, jumătate de nivel. Nu știu dacă se va auzi, voi încerca acum să dau ceva mai tare, să vedem dacă sesizăm, sau de o pârâială, efectiv, este un throttle. Dă, s-ar putea să dea mai mult casetofonul, nu decât să portă amplificatorul. Da, s-ar putea să fie prea mult playerul ăsta pentru acest amplificator. Ok, bine, sunt 40 de W, playerul tot undeva pe acolo. Există posibilitatea să se bată niște lucruri cap în cap între partea de player și amplificator. Deci ajungem la o concluzie că nu prea este indicat, dacă aveți un player ceva mai ok, să folosiți amplificatorul ăsta. Din punctul meu de vedere, oricum ce am testat, că m-am jucat mai devreme, ce am testat, mi-am dat seama că cel mai ok pentru amplificatorul respectiv ar fi să-l puneți pe un player original de mașină. Atunci, într-adevăr, ar face mult mai multă treabă. Pentru că playerul original de mașină n-are nici foarte multe reglaje, n-are nici foarte multă putere, așa că jucăria asta ar putea să facă o diferență în tot sistemul. Deci, ca o idee, în principiu pare foarte interesantă partea asta până aici, atâta timp cât noi suntem limitați momentan la jumătate din partea de volum din player și după aceea să ne jucăm din micul DSP. O altă chestie, indiferent dacă modific setările de intrare pentru care nivelul de intrare mixer, chiar dacă este să scad din putere, tot la fel, ia să vedem că pot să fac o demonstrație. Ia să facem noi 50%. 49. Ok, acum am tăiat semnalul de intrare care intră în el la jumătate și dacă ajung la același volum, se va auzi la fel. E ca și cum throttling, nu mai poate, efectiv, pe partea asta. Deci nu e foarte tare în momentul de față și deja se aude distorsiunea. Dar da, numai la nivel 20, dar nu mai ajută cu absolut nimic chestiunea asta pentru el. Mă rog, până la urmă se poate ajunge la un fel de egalizare, dar nimic prea special. Ok, la partea asta, indiferent dacă este și corecția asta și ce am mai putea să facem? La RTC aici, volumul principal era deja dat încet, așa că... În fine, indiferent cum modifici aici, degeaba, playerul când ajunge la un anumit volum deja distorsionează ăsta ca toți dragi. Dar am explicat de ce. Bun, ca idee foarte interesantă partea asta, hai să vedem până la urmă și puterea. O să folosim RTA în momentul de față, hai să vedem. Ăsta din câte știu eu pe undeva pe la 30 nu distorsiona. Și o să încercăm să facem măsurătoare pe ăsta fără distorsiuni pe RTA, să vedem la ce nivel și după aceea o să încercăm pe jucăria cealaltă să vedem dacă avem distorsiuni și cam până la ce putere ajunge. Dar nu văd de ce nu ar atinge 40 de W, 50 de W, absolut deloc partea asta. Și după aceea concluziile finale. Ok, am elucidat și misterul de ce avem noi throttling-ul acela de la un anumit volum. Și l-am aflat în felul următor. Am conectat RTA-ul, avem amplificatorul acolo frumos, avem semnalul băgat pe RCA-uri, nu mai este prin high input, lucru care nu prea diferă în momentul de față, pentru testele noastre, și ne uităm pe RTA. În momentul de față avem un sine wave de 1000 de Hz, 1 kHz, da? Ne uităm pe osciloscop, semnalul este curat, din
aplicația este dat la 41 din cât are el, 46 parcă acolo, pentru că se observă în felul următor. Dacă începem și ridicăm din aplicație, uitați-vă și acolo și o să vedeți imediat 42, 43, 44, deja e semnal distorsionat, 45, a luat o randeaua tot. Da? Deci face un throttling foarte urât, indiferent că este pe HI input sau pe RCA-uri. Revenim înapoi la volumul nostru nedistorsionat, până aici, pentru că vreau să vă mai arăt ceva. Asta nu este neapărat un lucru rău, că se întâmplă lucrul acesta cu amplificatorul. Din ce cauză? Dacă ne uităm în continuare pe RTA la partea de voltaj, aici avem 9,40,50 și ceva. Da? Ăsta la altul a rămas la fel, la 41, lăsăm în pace. Ok, momentan noi avem minus 17 decibel, adică volumul cam cât era pe la celălalt la player, da? De nu aveam noi probleme și pucnituri. Când începem și dăm mai tare, ne crește voltajul, mai mult ca sigur acum avem și niște distorsiuni, dacă ne uităm pe osciloscop, da, avem iar throttling pe el, dar s-ar putea să nu fie sesizabil în partea asta. După ce dau un pic mai tare, o să vedeți o chestie interesantă la voltaj. Voltajul crește, ceea ce este normal, pentru că dăm gain, dăm semnal mai puternic. A început să scadă. Deci 12,1V minus 11 decibeli, la 9 decibeli 10 și începe și scade. Și scade. Da? Și o ia razna. Există posibilitatea asta să fie un sistem implementat în al nostru amplificator, ca atunci când el nu mai face față, să înceapă să taie din voltaj, chiar dacă auzim distorsiunile în difuzor, să nu bulească difuzoarele. Există și o posibilitate de genul ăsta să fie. Nu știu, nu scrie nicăieri nimic, eu nu am găsit. Dacă cei de la Edotech au plăcerea să ne spună, să ne scrie în comentarii, ar fi extraordinar, pentru că noi nu găsim. Asta efectiv am dedus. Deci la partea asta aici, frumos, toate bune și frumoase până intră el în throttling din partea asta. Pac, se reglează. Cum începem și dăm ceva mai tare, e ok, dar avem distorsiuni, acceptabil să zicem, s-a luat tot randaua, pâcâie, toate chestiile posibile. Ca și voltaj avem în el mai mult decât destul, avem baterie, avem și o sursă care dă curent în baterie, fără nicio problemă, deci nu este partea, nu e un transformator de 12V care dă curent în el. Ok, am elucidat și misterul ăsta pe partea respectivă. Acum, sincer să zic, nu știu cum să pot să calculez să văd dacă într-adevăr sunt cei 40 de wați. Mai mult ca sigur sunt acolo, dar problema este, te poți bucura de toți. Aici este efectiv parte în funcție de ce știe playerul pe care îl aveți pe mașină să facă. Dacă este playerul original, sigur veți simți o diferență destul de considerabilă pe sistem. Dacă este un player ceva de generație nouă, ceva mai potent, ar putea să nu facă atât de multă treabă, pentru că în momentul respectiv nu prea se mai justifică din punctul meu de vedere că oricum aveți plaja de reglaje toate chestiile. Singura chestie în plus pe care o are amplificator este încă un canal pe care îl puteți folosi. Nu văd dacă pot pe partea de subwoofer sau nu, o să încerc să verific și partea asta dacă ne ajută ceva cu partea de subwoofer. Dar în momentul de față, prea mare diferență nu ar fi decât partea de control pe difuzoare, partea de DSP. Asta este un lucru ok la partea asta. Ok, haideți să încercăm și o altă chestie. La partea SPL meter, ok, la volumul ăsta 99 de decibeli, în fine. RTA-ul, ok, pink noise-ul, taim așa, ok, era pe la minus 13, era totul în regulă. Hai să dăm așa o rezoluție mai ok, prea mare. Ok. Hai să vedem aici rezoluție octavă. Hai să vedem așa mai detaliat. Dacă îl dăm așa, deja o luăm randaua. Ok, 1:6 smoothing frumos, să vedem și noi ceva. Și haideți să încercăm din aplicație să facem niște corecții, să vedem dacă într-adevăr crossover-ul aici, cum l-aveam eu făcut, l-aveam la 80 de Hz. Hai să scoatem, să-l facem cât mai jos. Începe și crește și acolo. Ok. Ok. Atât, 20. Bun.
Începe de la 20, nu se mai oprește, Lynch Fitz Riley și pantă de 12 decibeli. Lăsăm așa, gen full range în momentul de față, tot ce se poate. Bun, intrăm la partea de egalizator. Să luăm niște benzi aleatorii, hai să vedem, 700 de herți, spre exemplu. Ok, e pe acolo. E pe acolo. Este pe acolo, într-adevăr. Cu toate că dacă este cu difuzorul când facem chestiile astea, e cu totul altceva, dar noi cu difuzorul măsurăm rezonanța în mașină. Pe mine mă interesează pe semnal dacă este într-adevăr să busteze sau să scadă ceva. Ok, partea de înalte, nu atât de mult pe cât mi-aș fi dorit eu, dar e un boost acolo destul de ok. Deci, într-adevăr, cam pe unde umblăm, cam pe acolo face. 7000 de herți arată la 6300-8000 pe acolo. Deci, ne arată asta așa? Nu ne arată. Dar cam pe acolo este. Deci, într-adevăr, chiar face ceea ce se zice că ar face. Mai puțin partea de... De ce scrie aici 50? Iată, aici 20. Ok. Îl chinui. Dăm pe minus. Ok. Haide, băi, e spart aici, de-aia. V-am mai zis că e spart. Ok. Într-adevăr, 100 de herți, undeva în zona aceea face ceva treabă. Ok, deci, într-adevăr, partea de procesor din el, de DSP, funcționează. Chiar schimbă anumite lucruri. Un plus considerabil pe partea asta. Din punctul meu de vedere, v-am zis, este un ceva foarte interesant. Este o jucărie destul de ok din punctele de vedere. Mai e o chestie. Călduț. Călduț. Nimic de speriat și merge de ceva timp cât am testat eu pe aici. Ca și verdict. Hai să vedem dacă avem și parte de subwoofer pe el și revenim cu verdictul final să încheiem tot. Ok, după ceva timp de citit și manualul, care aparent avem și în engleză și în nemțește, am descoperit aici că teoretic nu este subwoofer pe canalul 5, este doar difuzor central. Se poate pune, dacă este, se poate folosi probabil un difuzor ca și subwoofer pe un sistem original, spre exemplu la audiuri. Putem să amplificăm cu ăsta fața, spatele și subwooferul de fabrică, ar face față, are cam 11V, pe canalul 5, cam puțin dezamăgit, se vede după viața la baterie că mi-a luat ceva timp să stau să dibuiesc cu toate lucrurile astea și ca o idee merge control subwoofer. Mai mult, aș zice, aș recomanda partea asta să fie ca high input pentru un alt amplificator sau, după cum v-am zis, dacă este pentru un subwoofer de fabrică, miculuț, nimic exagerat. Da, ok. Ca și preț, din ce am găsit, nu am văzut la cei de la Edotech, nu l-am găsit pe site, dar ce am găsit pe net ar fi 11,5 milioane. Se justifică suma asta de bani? Ideea este în felul următor. Dacă aveți mașina originală cu sistemul original de fabrică și vreți să păstrați totul fără nebunii, alte amplificatoare și alte chestii, da, este mai mult decât ok. Se găsește alte mufe plug and play pentru ăla ca să poată să fie pentru playerul original fără nicio problemă. Pentru mașinile care au amplificatori de fabrică, generație ceva mai vechiuță, Tucsonuri sau ce neva mai erau, Hyundai-uri, chestiuni de genul ăsta care au amplificatori de fabrică, Mazda 3-uri, care cedează iar azna, se strică, da, este ok de pus o jucărie de genul ăsta. Da, per total depinde în funcție de ce mașină ai și ce problemă ai în momentul respectiv și ce dorințe ai. Se justifică suma de bani. Ai o altă mașină și vrei să construiești un sistem, ești dispus să pui amplificatoare mai mari, să întinzi niște cabluri. Ok, mai recomandat așa decât ăsta miculuțul, dar să luăm o mașină comună, un Golf 5, spre exemplu, cu player de fabrică,
difuzoare față-spate, totul de fabrică, să pui un amplificator de genul ăsta pe mașină și să încerci un fel de subwoofer, dar ceva până în 100 de W tras de păr, în spate, în portbagaj, da, poți să creezi un sistem ok pe mașină. Un sistem chiar ok. Pe lângă faptul că ai putea să ai control și să faci niște reglaje mult mai decente pe mașină, da, justifică lucrul ăsta, mai ales că playerul original nu are cine știe ce putere, un RNS315, un 510, un RCD210, playerele originale de Golf 5, spre exemplu, ar ajuta foarte mult o jucărie de genul ăsta, în care vrei să-ți păstrezi totul fără probleme. Mașinile de generație mai nouă deja vin cu unele cu amplificatoare, nu au amplificator de fabrică, da, poți să pui o jucărie de genul ăsta și să te bucuri în sistem, să faci ceva mai interesant. Per total, ținând cont de faptul că un amplificator mare pe 5 canale ar costa în aceeași sumă de bani, dacă ar fi la fel, 11,5 milioane, și pe lângă banii respectiv, cablaje, mână de lucru, lucruri adiționale ce ori mai trebuie, și să ai putere mai mare, dar oricum nu au nevoie că difuzoarele originale nu o să facă față, atunci da, e ok o jucăriuță de genul ăsta. Deci, per total, se merită și nu. În funcție de aplicația pe care o ai și aplicația pe care vrei să o folosești. Ai mașina originală, vrei să-l folosești, pune-l fără probleme, vrei ceva mai mult, nu-ți face foarte multe așteptări de la el, să-ți rupă ușile în două, să va auzi bine, da, va face treabă, da, vei fi mulțumit, da, se justifică suma de bani, oarecum. Da? Nu am nimic mai mult de spus de la chestia asta. Testat în fel și chip, pe de-o parte super ok, pe de-o parte puțin cam dezamăgit, dar nu avem ce să cerem foarte mult de la un amplificator de genul ăsta. Alte variante pe piață la dimensiunea lui ăsta ar mai fi nu atât de performante, nu atât de ok și nu atât de stabile. Din ce am întâlnit până acum, destul de ok jucăriile de genul ăsta, amplificatoarele de genul ăsta. Le numim amplificatoare în ghilimele, ridicatoare de putere, să le zicem, ceva mai multă putere decât are playerul original. Deci, acestea fiind spuse, o să încheiem. Avem și jucăriile astea pentru următorul review și le vom da și pe astea gratis unui abonat. Așa că încercați să vă uitați în continuare și nu uitați, share, like, subscribe, coment, pinul de la card, pinul de la scara blocului, toate chestiile pe care le aveți, le lăsați în comentarii acolo. Ne ajută foarte mult dacă este să ridicăm canalul ăsta, să putem să facem și noi mai multe lucruri, să putem să vă dăm mai multe lucruri gratis, poate la un moment dat vom putea să dăm și sisteme întregi. Sperăm noi. Bun, până data viitoare, sunt Mihai de la Renu Garage. Ăsta a fost amplificatorul de la Audio Systems. Îl găsiți la cei de la Edotech. O să pună Cristi un link în descriere. Întrebați de costuri, nu știu de costuri. Știți ce face, cum face, cât face. Dacă este ceea ce căutați voi, luați-l și montați-l cu încredere. Dacă nu este și aveți alte așteptări, nu vă îngrămădiți pe el. Faceți cu totul și cu totul altceva. Vreți nebunie, subwoofer, chestiuni, trestiuni, nu dă ăsta miculuț. Vreți ceva calitativ, să fie ceva mai bun decât originalul, să nu mai stați să investiți în boxe, da, este mega ok jucăria aia de acolo. Și asta e mișto. Așa aia e ok. Bun, până data viitoare, Mihai de la Renu Garage, îmi pare rău dacă v-am plictisit. Ciao, les!